colitul. Primim. Mare. Calling
V-au plăcut colindele? Da. Cine e înaintea stătătorul acestei comunități? Că am un dat din cer pentru... Adică primarul. Nu e inima noastră. De la primărie Moșu. M-am speriat când v-am văzut, ați intrat cam trist. Da, ceva. Auzit care concurență. Dar de unde din Moșu? Din cer. A fost drumul lung, nu? Și-a nevoiut. Am terminat greutăți, cred. Pe pământ și ce e luptă mare? Deci un dat din cer. Da, Moșule, ce? Ca tot ceea ce este de mâna noastră e un lucru super, mulțumesc pentru tot. O să-i căutăm un loc de cinste în instituția noastră. Și vă asigur că și după ce am demorat primăria și construirea alta, steaua să vă dea iunie. Și dacă am colindat și pe toți i-am bucurat, haideți, frați, haideți, surori, să pornim și un plugușor. Și sunând din Zurgălăi, cum e datina la noi, să dăm veste în munți și în văi toți odată. Mânați voi! Bună veste, oameni buni! Am ajuns și la Crăciun, că anului cu botatul i s-a expirat mandatul. Și-și-a zborul se răsplată și merge la judecată. Și rămânem noi cu zile și un alt an ne ia în primire, cu de-a lui în sac purtate, poate cu prosperitate, sau poate cine mai știe, pare să ne mai fie. Dar până să nu luăm razna, hai să mai răsturnăm brazda și să ne urăm de bine pentru anul care vine. Să răsune până în soare tot urare și strigare pentru vremi mântuitoare. Și într-un glas să zicem, măi, cu cunun de Zurgălăi, ia mai mânați, măi! Bună seara încă o dată și o poveste minunată să dea Domnul să se arate peste pe a noastră mândră cetate. Din meleaguri depărtate să pornească cu de toate caravane încărcate cu vremi binecuvântate de pace și sănătate, așa cum scrie la carte. Iar Dumnezeu cuvântul să vestească tot pământul că în țara noastră sfântă Domnul Dumnezeu cuvântă și la masă împărătească vrea pe toți să-i tot poftească, vreme nouă să vestească și petrecere cerească. Hai să prindem bucurie pentru cele ce o să fie. Hai să semănăm ogorul, să o întețim cu plugușorul, hăuind în lung și în lat pentru un an nou și bogat. Și apoi, iar cu toții, măi, să strigăm ca pe la noi, mânați, măi! Iar aici, la primărie, numai bine să vă fie. Numai mila cea din cer să vă fie de străjer. Să învățați să străjuiți peste toți câți îi iubiți și pe care îi slujiți. Anul nou cu sănătate, zile binecuvântate, la mulți ani buni să vă fie și aici și în veșnicie. Și acum, frații mei, opriți plugul în brazdă, măi, scuturați din Zurgălăi și strigați ca pe la noi toți odată, mânați, măi! La anul și la mulți ani! La mulți ani!
cuierul meu, da? Vă mulțumesc, e al 9-lea an când ne întâlnim aici. Pentru noi, în fiecare sfârșit de an, avem o săptămână dedicată colindelor. Și de fiecare dată am încheiat-o cu cel mai frumos moment, acela dumneavoastră. Și mă bucur foarte tare că faceți efortul de a merge și în oraș, să vă cunoască și mai bine cetățenii noștri, locuitorii orașului Buceața, așa frumos și talentați cum sunt. Noi vă mulțumim pentru faptul că dați viață și culoare acestei comunități și că sunteți cetățeni loiali și eu știu foarte bine ce este. Și încercăm și noi pe cât putem să vă fim aproape și să vă demonstrăm că între orice comunitate, mai mică sau mai mare, partea orașului Buceața și primărie, întotdeauna va exista respect și înțelegere, de ce nu prietenie și sprijin. Vă mulțumim încă o dată pentru toți și vă urăm și noi toți sărbători frumoase. Să vă dăm de sănătate și să ne vedem în fiecare. Sper că am învățat în anii trecuți și n-am mai cumpărat cupuleți. Am zis să venim și noi cu ceva, recunosc că am fost sfătuiți de un prieten de nostru mai înțeles. Târnele să știți că sunt făcute de mine. Da. Știu că sunt produse pe care le consumați și am zis că e mai frumos. Așa vreau să vă oferim și noi aceste două produse de fructe. Nu știu de ce am fost sfătuiți să iau și niște creioane și caiete, poate vrea să știți. Da, vrem să vi le oferim cu mare drag. Nu știu cum să facem, ajutați-mă și pe mine. Băieți! Hai, iată, da, da.